Bună ziua! În acest video putem vedea a treia parte sau o altă parte a programului GIS și anume partea care se referă la plăți, la membri și non-membri. Deci, așa cum am vorbit într-un video anterior în care putem vizualiza informații cu privire la sector, la utilizatorii sau proprietarii care sunt în area noastră de servire sau în asociația noastră și putem vizualiza pe hartă. În așa mod putem vizualiza și sau doar utilizatorii care au datorii, care nu au datorii, putem vizualiza o harta plăților. Despre asta vom vorbi în continuare. Deci, după cum vedeți, primul grup este apartenența în UAI. În așa mod putem marca pe hartă sau parcelele se vor marca iarăși într-o culoare dacă dorim să vedem cine ne sunt membri și care sunt parcelele sau cum sunt ei repartizați pe hartă în area noastră de servire. Și vom lua ca exemplu membri. Harta se actualizează și iată, vedem într-o altă culoare toți membrii care ne sunt în asociația noastră. De asemenea, putem vizualiza plățile către OAI efectuate de către utilizatorii noștri. Vom lua ca exemplu datorie. În acest mod, pe hartă vom avea marcate parcelele care sau toate parcelele utilizatorilor care au datorii. La fel facem click pe parcelele sau dacă dorim să aflăm cine sunt cei care nu au datorii. De asemenea, un buton deosebit sau o vizualizare deosebită este harta plăți. Dacă facem click pe ea, vom vedea o multitudine de culori și aceasta va reprezenta sau reprezintă toate plățile care s-au marcate pe hartă, plățile, datoriile sau plățile care au fost efectuate, deci împreună cu datorii sau nu datorii. Ca să vedem ce reprezintă toate culorile, vom merge aici, unde vedem hartă plăci, vedem semnul plus sau simbolul plus și dacă facem click pe el, vedem că s-au deschis sau avem trei opțiuni, dintre care datorie și surplus și nul. Nul reprezintă acele parcele care iarăși nu avem nicio informație sau cei proprietari care nu sunt membri, care nu sunt înregistrați ca fiind plătitori de cotizație. Cu verde vedem utilizatorii care încă au datorii, fie au achitat o parte și mai au de achitat încă o parte, fie cei care nu au achitat deloc. Vedem și surplus. Surplus, vizualizarea pe harta celor care au achitat cotizația, dar au achitat în avans sau au făcut o achitare mai mare și în baza de note de ei sunt înregistrați ca achitare în surplus. De asemenea, putem vedea sau putem selecta pe hartă cotizațiile sau putem vizualiza pe hartă cei care au achitat, de exemplu, mai mare de o anumită sumă. Am putea lua cei care au achitat mai mult de 10 lei și vom face click pe rezultate. Iată, vedem, s-a marcat, deși poate este destul de dificil de văzut, de observat pe hartă, iarăși putem utiliza aceste butoane pentru a mări harta și pentru a vedea mai exact care sunt acele parcele. Putem selecta iarăși înregistrările care au, de exemplu, achitări mai mare de 10 sau mai mare sau egal cu 10
Haideți să luăm 100, 50 și afișează așa, 10, 100. Deci în așa mod iarăși putem vizualiza înregistrările sau putem face o selecție a tuturor plăților care sunt între 10 și 100 și iarăși putem face zoom, putem selecta sectorul ca să vedem cine sunt persoanele respective, ce înregistrări avem despre aceste persoane. De asemenea, dacă țineți minte dintr-un video anterior, dacă dorim să vedem o listă a selectărilor care le-am făcut, vom face click pe acest buton și vom vedea în jos lista adaptată sau care corespunde selectărilor care noi le-am făcut și putem vedea sau putem analiza toată informația care o avem. Sectorul 115, cotizația anuală, suprafața, datoria, dacă s-a plătit sau nu și tot așa mai departe. Vom face click înapoi pe acest buton, hartă, ca să revenim la hartă. De asemenea, putem vizualiza dacă dorim să vedem pentru un raport sau pentru o analiză mai detaliată, putem face click pe suprafața parcelă și iarăși putem selecta putem face o selecție pentru a vizualiza doar parcelele care fac parte dintr-o sau care au o anumită suprafață. De exemplu, mai mare sau egal cu 100, mai mic sau egal cu 50, creează hartă și în așa mod vom vedea marcate doar parcelele care sunt corespunzătoare selecției care am făcut-o. În așa mod lucrează sau în așa mod este construit acest program GIS. În așa mod puteți vizualiza o serie de informații, puteți să vă creați o anumită impresie despre situația care este în asociația dumneavoastră, despre situația terenului, despre situația plăților care sunt efectuate, puteți vizualiza pe hartă parcelele care aparțin unui utilizator sau unui proprietar. Cam asta ar fi pe scurt despre cum sau despre ce poate face programul GIS. Pe viitor vom face alte video despre folosința sau despre cum sau cum vă mai poate ajuta programul GIS în planificare sau în crearea sau în aflarea unor date despre utilizatori. Vă mulțumesc!